say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Without giving a warning, I'ma leave without giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. Am venit la Cetatea Mărăiești. O zonă foarte interesantă. Trebuie să veniți și voi aici, e foarte frumos. Haideți să mergem la cumpărături. O să vă prezint această zonă minunată și curată. Bună, sunt la Cetatea Mărăiești și vreau să vă prezint magazinul meu. Hai să începem. Avem vânătă, varză, gogoșar, mandarine, ăsta era iar raionul cu pește, vânătă, ou, pește, morcov, vin. Aceasta este ghereta mea mobilă. Avem înghețată de două feluri, cu glazură și cu căpșuni. Avem și aici de la Hot Crunch, pizza și fast food, avem și cartofi. Și vă aștept cu drag la magazinul meu. Merg la magazinul Luca la cumpărături. Luca, vezi că vin! Bună, bine ai venit la noul meu magazin. Te rog căruciorul. Acum spune-mi ce vrei tu de aici. Poftim. Suc. Poftim.
ce dorești de aici? Aș vrea să te duc. Poftim. Și un ou vrei? Poftim. Ce mai dorești? Trecem mai departe? Ce mai dorești de aici? Strugure. Mai vrei ceva de aici? Mai sunt și jos. E ok. Mulțumesc foarte mult. Cu plăcere.